Salutare! Bine m-am găsit la un nou unboxing. Aici uitați și mi-am luat. Mi-am luat un set de boxe de la Sirius 2.1 Audio System Sunrise. Mai am luat aici un stand de căști de la Trust Cintal RGB, frumos, elegant. Și avem aici un mousepad de gaming RGB, elegant, frumos, toate cele. Și hai să începem unboxing-ul cu briceagul meu care a avut niște inconveniente foarte frumoase. Bun, deci avem aici niște boxe. Sunt cele mai bune boxe de buget pentru început. Din câte am știut, sunt foarte bune, se aud bine. Vom vedea cum o fac și noi, este frumos, elegant. Ia să vedem ce avem aici. Deci avem așa, avem informații și declarații, ceva, certificatul de garanție, oricum nu le interesează, nu vrea nimeni asta. Avem aici cablurile și telecomanda. Ia să vedem. Și aici avem ce mă cam ce avem mapul. Instrucțiuni. Aici avem instrucțiunile aici, frumos. Avem afișaj digital, subwooferul de 15 W, poate nu mai știu sigur. Era o cifră, era 60. Tot o fi. Bun, cablurile. Bun. Avem aici, mamă cât de mari sunt. Nu mă așteptam să fie așa mari. Stați să le facem. Cred că am dat în jur de 200 de lei pe ele. La banii ăștia arată destul de bine și destul de frumos. Stați, puteți vedea aici. Mamă, ăsta e desprins aici. E frumos așa. Avem o boxă. Poate imediat și pe cealaltă. Cum puteți vedea. Nu e un plastic foarte de calitate. E plastic de buget. Nu se simte foarte scump. Ok, imediat vedem și subwooferul care se află aici, înăuntru. Opa, așa. Ia să vedem. Cum puteți vedea, și subwooferul cu intrare de CD card USB. Aici avem boxa. Aici avem butoanele pentru comenzi, volum de dat mai tare, mai încet. Și aici avem afișajul digital. Avem pe spate o antenă pentru că este și radio. Deci la 200 de lei avem și radio chiar, după cum puteți vedea. Bine, nu o să o folosesc, că n-am nevoie de radio, adică... Bun, avem aici butonul de on-off, o să-l oprim pentru că cine știe poate sare în sus când îl bag în priză. Hai să-i desfacem și cablul. Bun. Ok. Le punem deoparte. Așa, boxele. Am revenit cu stand-ul pentru căști de la Trust, după cum puteți vedea. Eu mai am și o tastatură de la Trust. Puteți vedea aici. Tastatură foarte șmecheră. Se poate schimba și culorile. Este foarte bună de început, am dat tot în jur de 200 de lei pe ea. Este carcasa din metal, este foarte rezistentă, mouse-ul la fel, are și metal și este destul de greuț, este foarte bun. Puteți să-l desfaceți, să-i dați greutatea jos dacă vreți un mouse mai ușor. Luminițe RGB frumos, am dat în jur de 1.000.000 pe el, doar pentru că are luminițe. Dacă nu sunteți așa nebun ca mine după luminițe, după RGB, după cum puteți vedea, am și calculatorul este RGB, jos aici, frumos. Nu se merită 1.000.000, doar pentru niște luminițe în plus. Am văzut review-uri foarte bune despre el. Are 2 conectori USB. Și ce să mai zic, hai să-l desfacem, să vedem ce e de el. Plastice.
Bun, deci avem aici o cărticică și mai avem și două stickere GXT de la Trust. Aici avem frumos cablul, este textil. După cum puteți vedea, este destul de lung și foarte încurcat. Este textil, se simte foarte bine la mână. Este foarte bine brodat. USB la USB. Perfect. Și acum hai să vedem standul. Este lucios în partea de sus. Văd că are o folie de sus. Satisfying. Nu avem vedea. Acesta este standul. Cred că are și aici o folie. Da? Avem aici o foliuță în interior. Nu știu de ce are luce aici, dar cred că are afișaj digital. În review-uri n-am văzut nimic, dar e plastic, nu știu de ce l aveam. Pe interior este lucios, nu știu dacă se vede. Iar aici tot așa un plastic de buget, dar măcar arată frumos. Bun. Avem aici mousepad-ul RGB. Am dat în jur de 70 de lei, cred că el. Este foarte bun. Este de 80 pe 30 cu 4 mm. Destul de mare, încape și tastatura și mouse-ul foarte bine. Și hai să vedem despre ce e vorba. Este foarte gros. Avem aici și cablul, care din nou este brodat, ca să vezi. Avem un plus pentru acest mousepad, pentru că are cablul brodat, destul de subțire. La fel este foarte bine țesut, se simte foarte bine la mână. Avem un USB micro și un USB normal. Bun. Și avem aici mousepad-ul. Da, care este RGB. Avem aici conectorii. Deci avem schimbul de luminițe și pornirea. Avem aici USB-ul și micro USB-ul. Aici puteți vedea, are banda RGB pe margine și hai să vedem. Pe spate are un material cauciucat, se simte bine la mână, iar pe față un fel de material textil extrem de fin, se simte foarte bine la mână. Hai să vedem cât de mare este. Bun, și aparent au căzut niște hârțogări de aici. Ia să vedem, ne arată ce și cum toate despre mouse. Bun, nu ne interesează. Avem aici mouse-ul, după cum puteți vedea, foarte greu, se simte destul de greu în mână. În rest, ce pot să zic, am văzut review-uri foarte bune despre el și acum trecem la montaj. Am revenit și cu testele. Așa arată mousepad-ul, foarte colorat. Acum am becul aprins, doar o să vedem și pe lumină stinsă. Aici avem modul de oprire și de pornire, iar aici avem schimbarea de culori, deci are RGB, un portocaliu cu galben și cu verde, se schimbă așa frumos, fade. Aici avem tot un fel de fade și iarăși un fel de fade. Aici avem culoarea albă, roșie, intermitent, roșu iar,
foarte multe culori are. Dau imediat RGB. Așa. Avem aici standul pentru căști. Foarte frumos. Căștile. Și după cum puteți vedea aici în spate avem buxele. Și încă una aici. Și aici jos avem subwooferul, care este destul de mare. Are aici butonul pentru schimbare, pentru care și Bluetooth. Acum este pe boxe, acum este pe Bluetooth. Iar aici, după cum puteți auzi, este pe radio. De dat mai în spate, play și pauză, mai în față, aici butonul de volum, după cum puteți vedea că este. Bun. Și acum hai să le facem și un test. Primul rând stingem lumina să vedem cum se vede pe întuneric. Se vede foarte bine pe întuneric. După cum puteți vedea. Și calculatorul meu. Iar acum hai să facem un test boxelor. Voi da subwooferul la maxim. Nu știu dacă o să mai mă auziți, dar să vedem un test, facem un test cu o melodie cu bas.